Fiind crescută într-o familie aristocrată, Caterina Sforza visa de mică la fapte mărețe. Toți strămoșii ei, familia Sforza, cropiseră acțiuni impresionante cu mare amprentă pentru istorie, iar mica Caterina voia să ducă mai departe standardul familiei sale. De mică a avut ocazia să studieze istoria familiei și așa își petrecea mai tot timpul. În timpul zilei lua lecții de știință și scrimă, da, fiindcă orice membru al familiei Sforza, chiar și femeile, erau antrenate de mici în mânuirea sabiei, iar serile o prindeau în biblioteca palatului. La un moment dat, găsise o carte scrisă de Filelfo în stilul lui Homer, ce descria în detaliu tot arborele arheologic al familiei sale. Fiind inspirată de faptele strămoșilor, a absorbit toată informația cu atenție. Descoperise că familia Sforza fusese mereu în centru atenției și dăduse dovada de-a lungul istoriei de curaj, onoare și sacrificiu. Calități pe care Caterina le vedea acum în tatăl ei. Avea o relație strânsă cu el și îl asculta în tot, avea încredere în spusele lui și voia să-i facă mai mereu pe plac, fiindcă îl admira. Tatăl său, un diplomat și strateg ilustru, era idolul masculin pentru micuța Caterina. Avea toate calitățile bărbaților familiei Sforza, iar aceasta îl îndrăgea până la cer. În acele vremuri, căsătoriile politice erau norma practicată, iar tatăl său i-a aranjat mariajul. Avea să fie cu un bărbat în vârstă de 30 de ani, pe nume Girolamo Riario, nepotul papei Sixtus al IV-lea, o alianță care ar fi făurit o legătură strategică între Roma și Milano. La primele întâlniri, Caterina a observat că acesta era un bărbat dezagreabil, capricios, egocentric și tensionat, fiind fix opusul tatălui său. Însă, matură în gândire, i-a făcut pe plac acestuia, continuând să respecte tradiția familiei. Tatăl ei și papa au decis să le dea noilor îndrăgostiți două locații ale Italiei pe care să le conducă după bunul plac, și anume Imola și Romagne. În toată această perioadă a făcut ce trebuia să facă, și anume să-și slujească soțul și să-i crească copiii. Din păcate, nenorocirea a lovit, iar un grup de asasini au reușit să ajungă la tatăl Caterinei și să-l omoare, lucru care a făcut să piardă din control orașul Milano în fața rebelilor. Neavând sprijin și-a îndreptat atenția către papă, a muncit din răzputeri pentru a intra în grațiile lui și a curtenilor. Aducând la pachet toate cunoștințele familiei Sforza, și-a făcut ușor loc la curtea acestuia, fiind un real ajutor. Însă, tragedia a lovit a doua oară, și anume, asasinii au reușit să ajungă și la papă și l-au omorât cu sânge rece. Se afla într-un moment critic, fiindcă acum nu mai era susținută de nimeni. Chiar dacă ea își câștigase respectul, soțul ei făcuse fix opusul. Pe unde mergea, își crea inamici gratuit, iar în momentele acestea, toți îl vânau. Se zvonea că noul papă îl ura pe Girolamo, iar de îndată ce avea să preia puterea, ar fi dat ordine să-l captureze și să-l omoare. Până la alegerea noului papă, Girolamo, fiind pietrificat de frică, staționa în afara orașului Roma, în fruntea armatei. Chiar dacă își pierduse toate alianțele, rămăsese totuși în fruntea armatei papale, însă în afara orașului. În tot orașul erau revolte și palatul le fusese prădat. Singura fortificație din oraș, castelul Sant'Angelo, cel mai strategic punct al Romei, rămânea în picioare. Lui Girolamo era frică să pătrundă pe străzile Romei, temându-se de luptă stradală pe acele coridoare ale orașului înguste cu rebelii și familia Caloma și vaștilor aliați. Lunile treceau, orașul era din ce în ce mai nebun și Girolamo, în continuare, paralizat în fața zidurilor cetății. Era luna august, căldură toridă, iar Caterina însărcinată în luna 7-a cu cel de-al 4-lea copil. Văzând tot dezastrul ce se desfășura în fața ochilor, gânduri legate de tatăl acestuia i-au invadat mintea. Era ca și cum ar fi putut să-i simtă spiritul sălășluind dinăuntru ei. S-a gândit, ce-ar fi făcut tata dacă era aici în locul meu? Și așa a început să încropească un plan, fiind ghidat de această energie masculină. Fără să spună nimănui nimic, s-a suit pe cal și s-a furișat afară din tabără în întunericul nopții, călătorind cât de iute putea spre Roma. Precum se așteptase, în starea în care era, nimeni n-a recunoscut-o și i s-a permis să intre în oraș. S-a îndreptat direct către castelul Sant'Angelo, cel mai strategic punct al Romei. Cu zidurile sale impresionabile și cu tunuri ce puteau ținti în orice colț al Romei, omul ce controla castelul controla orizontul. Dovedindu-și identitatea, Caterina a fost lăsată să intre în castel. Odată intrată, a preluat controlul asupra fortificației în numele soțului, dându-l afară pe locotenentul în care nu avea încredere.
Dând de știre soldaților din castel care juraseră credință, a reușit să strecoare în miez din noapte și alte trupe pentru fortificație. Deoarece tunurile castelelor erau îndreptate către toate străzile ce duceau la Vatican, cardinalilor le-a fost imposibil să se întâlnească într-un singur loc pentru a alege un nou papă. Ca să fie luat în serios, și-a pus soldații să tragă cu tunurile ca semn de avertizare. Avea intenții serioase, nu mai era loc de glumă. Condițiile de predare a castelului erau simple, și anume, să îi se garanteze că toate proprietățile familiei Riorio rămân în mâinile ei, inclusiv Forli și Imola. La câteva zile după ce pusese stăpânire pe San Angelo, purtând armură peste rochie, a mers de-a lungul meterezelor. Acest lucru a făcut-o să simtă o senzație de putere colosală, plutind mult deasupra orașului, uitându-se la bărbații disperați de dedesubt, neputincioși în lupta împotriva ei, o femeie șchiopătândă din cauza sarcinii. Toată puterea masculină a tatălui său era simțită în fiecare por al existenței ei, avea o energie nemai întâlnită. Când un sol al cardinalului a fost trimis să negocieze cu ea și a părut reticent în a accepta condițiile de capitulare, a țipat de pe metereze sau de toată lumea. Ce nu pricepe el e că eu am creierul duce lui Galeazzo și că-s la fel de genială ca el. În timp ce aștepta un răspuns din partea lor, știa că deținea controlul. Singura teamă era ca soțul ei să nu se predea sau să o trădeze. În cele din urmă, simțind că nu e loc de joacă cu ea, cardinalii i-au acceptat toate solicitările. În luna următoare, când podul cetății a coborât pentru a fi predată, a observat o mulțime de oameni îngrămădindu-se spre ea. Romani din toate categoriile sociale se adunaseră, voiau să vadă cine e femeia care a țipat în tot acest timp și care pusese stăpânire pe Roma cu sânge rece. Până acum, toți o văzuseră ca pe o contesă tânără, frivolă, dependentă de haine, micuța mascota a papei, iar acum se holbau la ea înmărmuriți. Purta una din rochile ei de mătase cu o sabie grea târnută de centura bărbătească, burta de gravidă fiind mai mult decât evidentă, nimeni nu mai văzuse niciodată așa ceva. Caterina Sforza, prin faptele ei de vitejie, a reușit să stârnească admirația oamenilor contemporani, dar și a istoricilor, aceasta fiind doar una din întâmplările ei glorioase. În momente de criză, s-a conectat la o energie diferită față de a ei pentru a găsi răspunsuri și curaj, și anume la energia masculină a tatălui său. În istorie avem lideri ce și-au transmutat energia sexuală pentru a dobândi foloase strategice. E o forță înăuntru nostru ce abia așteaptă să fie liberată. E admirabil să vedem femei ce își însușesc fapte vitejești, ce se conectează la energia masculină pentru a prinde aripi. Și probabil că ești înclinat să crezi că doar în direcția asta se poate merge, adică femeile să se conecteze la energia masculină. Greșit! Există lideri excepționali în istorie, bărbați ce și-au folosit latura feminină pentru a dobândi putere, și anume Benjamin Disraeli sau John F. Kennedy. Energia feminină e plină de mister, carismă și empatie, iar acești lideri n-au dus lipsă de așa ceva, dimpotrivă, s-au folosit de ea pentru a le obține. Să te conectezi la energia sexuală opusă caracterului tău nu e ceva ușor, însă în anumite momente cheie ea va face diferența între succes și eșec, între faliment și bogăție, sau chiar ca și în cazul Caterinei Sforza, între viață și moarte.